O să retapizăm plafonul la 1,60 care era căzut. Era dezlipit, eu l-am demontat deja și toți stâlpii. L-am scos pe ușa din spate pentru că E60 nu are banchetele rabatabile. L-am demontat și după am curățat foarte bine buretele cu peria de sârmă la bormașină și acum urmează să curăț aceste elemente foarte bine, să le dau cu un jumilcher de 800 ca să prindă bine vopseaua, deoarece vreau să le fac negre. Am pregătit elementele pentru vopsit, le-am degresat și acum urmează să le dau un plastic primer și după negru mat și după un lac mat. Astea sunt vopselele. Așa. Am gazat elementele negru mat ca să adere bine vopseaua și al doilea strat o să-l dau plin. Cam așa arată după al doilea strat de vopsea elementele. Avem aici și parasolalele. Eu zic că mi-a ieșit bine. Le las să prindă puțin vopseaua, mai dau un strat și după revin cu lacul. Și asta e rezultatul final. Eu zic că mi-a ieșit bine. După 3 mâini de vopsea și 2 mâini de lac mat. Acum urmează să continuăm cu retapizarea plafonului și după stâlpii.